E, femeie singură, săracă, necăjită. Copilul ei s-a spânzurat acum 14 ani în urmă. Pe pensii de boală, vai de capul ei. Da. Ea a fost cândva o femeie vrednică, zugrăvea, acum e vai de capul ei. Știu că e foarte grav bolnav, a leșinat în fața noastră de 3 ori. A leșinat în fața, da, a leșinat aici, de multe ori cade. O mai ajut și eu cum pot. Sunteți vecina ei? Sunt vecina ei de vis-a-vis. Ce să fac? Cum pot și eu? De multe ori ea nu vrea ajutată să chinuie cum poate, nu vrea să depinde nimeni, dar... Mi-e rușine. Ea a fost cândva o femeie ca lumea, vrednică, numai asta e. Eu îi scot pensia, eu mi-ai plătesc curentul, chiria, cum pot. Altădată nu vrea, nu vrea. Doar știe așa puțin la lumină cu ochii. E bine așa, se vede, se vede. Ce să facem? Asta e. Trebuie să ajutăm cu Dumnezeu și la unii. De la o măsia, de la o injecție făcută, ce știu eu, atins nervul cu ani în urmă, nu știu, partea asta nu simte, dar a fost prin spital degeaba, nu vrea să mai ducă, că odată doctorul îl răsă, a zis că se preface. I-a zis că are aici la picior o vâlcă, a zis că nu m-am fund, nu te doare. Așa că ea a zis că mor, trăiesc, stau la casa mea. La spital e problemă, trebuie să mă ridic în pasă, stau jos, asistentele îți scumâs. Trebuie să mai băgăjă cineva de mică, nu pot să mă doar. Da, și așa că preferă să chinuie cum poate. O ajung și eu cum pot, cât pot. Că... Acum, cu ocazia sărbătorilor de iarnă, am venit la doamna cu alimente, am dus un pachet consistent cu alimente și înaintea noastră au fost alte persoane, tot din partea noastră. Da. Dumneavoastră știți că s-a adus... Eu i-am adus pe domne, că chiar eu măturam în fața blocului, că trebuia să vină preotul. Și eu aici am adus la aceste două vecine, vecina de vis-a-vis cu mine, Marcoana o cheamă, și la vecina Margareta... La care am fost adineauri. Da. Și atunci domne a ajutat, a adus alimente, plus... Lemne de foc, o trimis după aia, i-am ajutat, am băgat în balcon la ea, la dumnea ei. Acum am venit și noi cu aceste alimente și, așa cum v-am spus, lemnele sunt comandate, lemne pentru toată iarna, pentru doamna Marcoana. Deci lemnele vor veni, probabil că poi mâine, acum noi le-am comandat chiar astăzi. Și știu că împreună cu dumneavoastră o să fiți aici, o să păstrăm legătura. Noi suntem din Arad, nu o să putem sta până vin lemnele, dar cei care o să vină sunt oamenii noștri de încredere, ele sunt plătite, comandate, doar să... Să sune pe Cătălina, că numărul ei l-aveți, că știți cum eu, nu pot să-mi dau numărul. Exact. Nu ia sau de discuții. Da. Păstrăm legătura prin Cătălina. Ea vine, strigă la geam, bate și atunci eu ies și amândouă. Pentru că o să vină lemne și la Cătălina, și la Triana, și la vecina... Da, la dumnea ei o să vină în față și la femeia asta acolo în spate, la balcon. Da. Ca să-i poți să-i le bag. O să fie lemne de foarte bună calitate și atât de multe încât o să ajungă toată iarna. Da, să fie, să dea Dumnezeu și să fie bine. Și cu soba se trebuie ceva? Da, asta am vrut să spun. Soba este cumpărată la magazinul de aici de aproape, știți, magazinul din colț. Aici, la Diamant? Da. Este cumpărată, este plătită. Urmează ca un voluntar de-al nostru, Cristi îl cheamă, poate îl și cunoașteți când o să vă întâlniți, el o să vină poi mâine să o monteze. Momentan nu e în localitate, e plecat. Da. Dar am întâlnit cu el ieri, aici chiar aici în Oravița și am vorbit deja cu el. El acum este la Moldova Nouă la lucru, dar se întoarce, cred că vineri. Aici la apartamentul 8, da, la B25 garsoniere. Da. Ana, stai cu mine. Stai să nu deci, practic, pentru doamna Ana... S-au cumpărat toate lemnele, alimente bine. Suficiente și o sobă nouă, pentru că soba din interior, nu o să mai intrăm acum, după cum bine știți, arată foarte rău, nu face căldură, este foarte veche. Exact. Doamne ferește. Deci soba este asigurată, lemnele sunt asigurate, alimentele pentru o perioadă destul de lungă sunt asigurate. Eu tot cu ochii sunt pe ea, tot timpul când aud ușa ies, o întreb ce și cum pot o să fie. Ana, sus. Gata, nu? Dar nu te enerva, nu te năcăji, gata. Uite, domnul te-a ajutat, o să vină și soba zilele astea și lemnele. Ai auzit? Hai, Dana, hai, gata, hai, fii bună. N-am cumpărat. Ce să-i faci? Lasă, asta e viața, toți ajungem la o vârstă. Să cumpăr, minun! Pensia cei de 400 de roni, ce să facem? Asta e 400 și câțiva roni. Asta e greu, e foarte greu. Și singură. Pe aici încolo mă doare. Pe medicamente mulți bani, ce să fac? Când ceva săraca să ne căjești. Eram la medicamente, dar nu mai îmi face bine medicamentele. Iau medicamente și le vomit. De 16 ani, mi-au dat medicamente.
lirica pentru da, lirica eu nu-ți slăbește vederea după o perioadă de 4 ani dacă îl spui. Că mă doare aici. Că... slăbește vederile, nu trebuia numai. Doctorii au facultate, trebuia mai bine ei să... Dar asta e. O Doamne ferește, pe România. Da. Ce să vă spun? Dumnezeu să fie cu dumneavoastră. Să fie cu toți. Sănătate multă. Să fie Dumnezeu cu noi, ne apere și ne dea putere. Da, pentru că, și din păcate, pentru unii viața e foarte grea. Da, da. Se roagă să moară, se roagă. Zice, vreau să mor, vreau să mor. Cum să mor? N-ai voie să de mor. De câte ori ne-am vrut să-mi fac să mor? Nu, i-am spus. Da. Departe cu gândul ăsta. Satana te încalecă. Copilul meu! Roagă-te la Dumnezeu, că el îți dă putere și îngăduință. De câte ori îi spun? A avut un singur copil? Copilul meu! Da. Las, a trecut. Ce să-i faci? Asta e situația. La 200 de ani s-a spânzurat pentru o fată.